Mister, care ar fi concluziile după acest egal cu Universitatea Craiova? Partita, sapevo che era una partita difficile, siamo andati anche in svantaggio sotto 1-0 per loro, per Craiova, però buona reazione, abbiamo avuto occasioni, hanno avuto anche loro. Io sono contento perché oggi temevo molto questa partita, avevo visto prima di nostro match partita anche di Farul, quindi quando giochi ogni 3 giorni a livello proprio mentale, di energie nervose, spendi tanto e anche se tu cambi, ma le energie anche di chi entra non sono molte, quindi la partita è difficile, potevamo vincere, abbiamo rischiato anche di andare sotto ancora, però insomma, sono contento. Partita e risultato in questo momento va bene. Știam că va fi un meci greu, am reușit chiar să revenim de la 1-0. Au fost ocazii de ambele părți, ambele echipe puteau câștiga. Mă temeam de acest meci. Ați văzut și meciul celor de la Farul. Când joci din 3 în 3 zile este dificil, mai ales mental, pentru că consumi foarte multă energie și acolo este provocarea. A fost un meci greu, puteam câștiga și noi, am riscat la un moment dat, dar în acest moment sunt mulțumit cu acest punct. Credeți că jucătorii s-au gândit mai mult la returul cu Adana și nu au dat chiar 100%? Luciano ha pensato che Con Adana. non 100% oggi, perché loro hanno pensato a Adana. No, noi qualche giocatore abbiamo fatto riposare, vedi Camora, abbiamo fatto riposare, però abbiamo problemi di formazione. Taxidis ha giocato perché credo che un'ora è più importante. Quindi magari un po' più di condizione verso Adana, però avevamo problemi dietro, mancava Ieti, mancavano qualche giocatore. Abbiamo giocato con Krasniqi, che era tanto che non giocava. Adesso, oggi è finita. Da domani cominciamo a pensare ad Adana, a chi. Sarebbe bello solo pensare a partita, ma invece il primo pensiero nostro è di recuperare. Di recuperare, abbiamo fatica, abbiamo fatto 2 partite ogni 3 giorni, ho visto anche oggi Farul, mare difficoltà, tante difficoltà, quando giochi dopo 3 giorni non recuperi energie nervose, puoi magari fisicamente esserci, ma mentalmente non sei 100%, quindi questo è il nostro primo obiettivo. Fino a giovedì abbiamo modo di pensare come giocare ad Adana. Noi și în această seară am odihnit câțiva jucători, chiar dacă avem și câteva probleme de lot. De exemplu, Camora a fost odihnit astăzi, Taxidis, el a jucat ca să mai prindă câteva minute, ne-a lipsit și Aieti și încă câțiva jucători din apărare. Krasniqi, de exemplu, astăzi a jucat titular, chiar dacă nu a evoluat mult în ultima perioadă. De mâine începem să ne gândim la Adana, gândul nostru este să-i recuperăm. Întâmpinăm greutăți jucând din 3 în 3 zile, așa cum v-am spus, ați văzut Farul a întâmpinat probleme, este greu să recuperezi energia pentru și mental nu ești 100% când joci așa de des. E clar că obiectivul principal este să îi refacem, iar mai apoi să vedem cum abordăm meciul din Turcia. Cât de grav este accidentarea lui Yeboah? Yeboah ha fatto gran gol, ho visto che però anche lui dopo un'ora non aveva più energie. E sembra strano, ma quando lui è andato fuori 10 minuti abbiamo giocato forse uno dei periodi migliori, però ha fatto buona partita, sono contento per gol, è un giocatore importante, giovane, e può essere molto utile al club. C'è un problema medicale? No, non credo, è cambiato, ma non credo che sia problema grave. Adesso vediamo domani, vedo un domani, però credo che non sia grave. Yeboah a reușit să marcheze, dar și el după o oră s-a simțit că nu a mai prea avut energie. După ce a ieșit în primele 10 minute, poate am avut una dintre cele mai bune perioade din acest meci, 10 minute. E un jucător bun însă care cu siguranță ne va ajuta. Nu cred că are o problemă medicală gravă, dar vedem mâine.
Vă interesează Adrian Rus de la Pisa și Emanuel Late de la Atalanta? Am văzut în Adrian social media că ar fi cei doi jucători. No, ar veni la CFR. No, non so. No, non conosco neanche questo giocatore. Adrian Rus, c'è rumeno che gioca a Pisa? No. Non conosco questo giocatore. E il club non ha detto niente a me, non so niente. Non știu, clubul nu mi-a zis nimic, nu cunosc pe acești jucători. Marius? Cât de rău vă pare că îl pierdeți pe Petrila? Ho detto, Petrila mi dispiace, non ho avuto neanche tempo di conoscere, perché è arrivato da Nazionale dopo, è allenato sempre a parte, è stato con noi pochi giorni, poi incidentale, si è fatto male, è stato fuori ancora 3 settimane e poi il club ha deciso di dare giocatori a Rapid, quindi è un giocatore giovane che è tanti, 4-5 anni che era qua a Ceferè. Io non posso dire niente di lui perché non ho avuto tempo per conoscere e lui voleva andare via e va bene così. De Petrila îmi pare rău, sigur că sincer că pleacă. Din păcate nu am avut prea mult timp să-l cunosc. El a venit de la echipa națională, o perioadă s-a antrenat separat, iar mai apoi a avut ghinion cu acea accidentare. Clubul a decis să îl dea la Rapid, un jucător tânăr care știu că e de 4-5 ani la CFR, așa că nu pot să spun prea multe despre el pentru că din păcate nu am avut așa mult timp să interacționez cu el. În cariera dumneavoastră v-ați mai lovit de o asemenea situație să aveți 13 jucători noi la echipa la care antrenați și într-un timp foarte scurt să reușiți totuși să încropiți o echipă care să obțină rezultate. Nella mia carriera sono avuto tanti giocatori nuovi. No? Novissi e che avete fatto una squadra. Abbiamo avuto tanti giocatori, ma abbiamo avuto almeno le prime 2-3 settimane di ritiro con nessun giocatore, sono arrivati tutti un po' alla volta. Ho detto anche altre volte che siamo in ritardo perché non abbiamo avuto mai squadra dall'inizio. Io credo che per avere un'idea della squadra ci vuole tempo, ma noi non abbiamo tempo, abbiamo partite da giocare, quindi stiamo facendo un po' molta emergenza, capisci? È difficile perché io sono qua da 2 mesi quasi, ma ho allenato squadra che gioca titolare solo 3 settimane, 2 settimane e mezza. E manca, quel tempo lì manca. Io spero dobbiamo accelerare, ho detto anche a squadra, a team, a ragazzi, dobbiamo accelerare tutti di più perché siamo in ritardo e si vede fisicamente nel gioco, però io penso che fra un po' di tempo la squadra sarà diversa. Mi piace, i giocatori vogliono fare, apprendere, però ci vuole tempo e non abbiamo, dobbiamo giocare partite. Quindi adesso è importante il risultato, sappiamo, giovedì match molto molto importante. Vediamo, pian pianino vediamo di fare tutto. Ecco. Da, avem mulți jucători noi, însă au venit cu toții pe rând. Noi am avut de la început la pregătire. Ca să ne putem face o idee despre cum va arăta CFR, avem nevoie de timp. E dificil, eu sunt aici de 2 luni, dar în mare parte jucătorii care au venit și au jucat au venit în urmă cu 2-3 săptămâni. Le-am transmis și jucătorilor, e nevoie să accelerăm puțin pentru că suntem puțin în întârziere. Se vede asta în joc, dar eu cred că vom arăta diferit. Există voință, dar e nevoie de timp și din păcate nu prea avem acel timp, pentru că mereu rezultatul este important. Joi deja ne așteaptă un meci foarte important, dar cred că dacă o luăm treptat o să arătăm bine. Și totuși, care este atunci secretul rezultatelor bune, fiindcă CFR nu a pierdut? Non abbiamo perso, sappiamo che è difficile, loro ho detto già la squadra. Però io ho fiducia e qualcosa faremo, penseremo a come mettere in difficoltà Adana. E abbiamo avuto occasioni in match di andata
e quello deve essere un obiettivo per andare là e giocare sicuri delle nostre qualità che possiamo mettere in difficoltà loro se facciamo cose bene. Poi chiaro, devi stare attento, molto concentrato, perché loro hanno giocatori importanti e, come abbiamo visto, possono farti gol in qualsiasi momento. Da, ai dreptate, nu am pierdut până acum. Știam că va fi o perioadă dificilă. Vă spun sincer, eu am încredere în această echipă. Cred că avem armele noastre și putem să-i punem în dificultate pe cei de la Adana. Și aici, la Cluj, am avut ocazii și asta trebuie să fie obiectivul nostru și acolo, să avem încredere în calitățile noastre. Cred că putem să-i punem în dificultate, așa cum am spus. Întâlnim o echipă cu jucători importanți care pot marca în orice moment.